Salut, boys! În sfârșit m-am întors și eu după 10 miliarde de ani de filmat. N-am mai filmat de, nu știu, cred că de 3 săptămâni. Mi-a recomandat un prieten, dacă vreau să fac trofee, să mă joc cu Jackie pe Showdown mai mult. Hai să vedem, dacă câștigă, dacă e asta, da. Credeți-mă că n-am mai filmat, că n-am avut idei. Că n-am avut idei. Mi-am vrut ca asta să nu fie una, două, bă, 3 și 4. Gata. Deja primul kill. Hai. Uite, am mai jucat nici Brawl Stars, nici Ava Gaming, bine, am mai jucat. Free Fire m-am jucat așa des, dar n-am dat meciuri. Ia vine aici! Bum, bum, bum! Hai că da! Da, dar nu pe bătaie, bă. Nu pe bătaie. Deci vă rog să vă abonați la Mara Auricola. Dacă vă scriu aici. Mi-am un pic pe două. Pizza. Bine, stai că mergem aici să ne punem aici. Dacă vă scriu aici și vreau să vă abonați la ea. Dacă nu vă las eu lângă în descriere. Uite la Mara Auricola live. Vă las eu link-ul eu în descriere. Acum, hai să mai jucăm și nu mai ne duce pe bătaie, că da. Și dacă vrem să mai facem episoade, vă rog să strângem 10 like-uri. Dacă puteți să strângeți 10 like-uri, să știe mai tare bulanul. De ce vă întrebați dacă nu folosesc muzică? Păi că da. Mai Bogdane, dă tu, nu, tu. Că dacă o să folosesc muzică, nu o să mai auziți vocea. Că eu aș folosi și încă mult vocea. Și muzică. Mergem frumos aici. Nimic în buș. Mergem aici. Sunny Boy. Îl primul acolo, acolo Rico și Roza. Mamă, e aici. Bun, gata, e mort. Stai, mă! Venea. Nu știu de ce m-a dat automat, cred că așa mor mai repede, dar nu. Că Jackie, când își dă ultimata, face un cer și trage așa pe toți. Am mai mult decât ea, dar ea are mai multă viață. Deci, încerc să merg pe ei, dar să merg pe ei. Am și eu mai multă viață. Pe. Drag pe tine, intru! Hai, mă! Și așa îmi dă și scop când folosesc ultimata. Uite, gata, gata. A fost ușor. Și level... Merge? Și cine vrea să joace cu mine, să dea ad la acest cod. La acest ID, pardon. Cine vrea să joace cu mine, să dea ad. Nu mă supăr, dacă vreți să scrieți mesaj și mă joc cu voi, n-am treabă. Acum, poate pică și mie ceva pe video,
că el m-a picat Gege pe Sandy, pe El Primo și pe Shelly și nimic. Da. Ah, mai am un chest. Yes, boy. Oare cum să fac eu să-mi pice ceva? Ah, gata, am idee. Aștept până se face ecranul mai închis. Las că bine așa. Și nimic. Ok. Nope, nimeni. Stai că vă arăt și canalul lui Mara. S-a blocat. Nu băgați voi în seamă ce am eu pe ecran, da? Mie. Uite acest canal. Vreau să vă amănăți la Mara Unicorn Like. Să mergeți la toate videoclipurile să dați like. Ca să scrie numele Mara Unicorn Like. Deci, mergeți pe toate videoclipurile să dați like.